De la 1 octombrie 2016 se trece la aplicarea conținutului Ordonanței de Guvern 20 din 2016, potrivit căreia gărzile medicilor se majorează de la această dată, pornind de la baza salarială la nivelul anului în curs. Așa numită gardă obligatorie va prevedea și un spor de 25% pe timpul de noapte lucrat, ceea ce până acum nu se calcula. Plata acestor gărzi se va face printr-un contract parțial de lucru și va da și dreptul medicilor care fac aceste gărzi să beneficieze și de concediu de odihnă proporțional timpului efectuat. Această prevedere se aplică atât medicilor angajați în unitatea sanitară respectivă, cât și medicilor care fac gărzi în alt spital decât în cel în care sunt angajați. Ordonanța este salutată de sindicatele medicilor, dar acestea atrag atenția că există și prevederi discriminatorii între medicii angajați la spital și cei din cabinetele medicale individuale. Noi am primit cu bucurie această veste. Ne bucurăm de colaborarea Ministerului Sănătății și faptul că s-a înțeles doleanțele medicilor. Suntem bucuroși de această modificare a plății gărzilor și este normal ca ele să fie plătite la salarul din 2016, la nivelul acestui salar. Și considerăm că evoluția relațiilor între medici și minister este absolut favorabilă. De asemenea, ne bucură sporul de 15% care se acordă doctorilor în medicină. Numai că aș vrea să atrag atenția că acest 15% se acordă numai medicilor care lucrează în sistemul de stat. Medicii care au CMI-uri sau lucrează în regim privat, dar sunt în contract cu Casa de Asigurări, nu primesc acest spor. Sindicatele au făcut demersuri către Camera Federativă a Medicilor, din care face parte și Sindicatul Medicilor din Spitalul Roman, pentru a atrage atenția Ministerului Sănătății privind discriminările la care sunt supuși medicii din sistemul privat. Aceștia au același grad profesional de doctor în medicină, dar nu sunt la fel tratați de Ministerul Sănătății și nu li se acordă sporul de 15%. Noi am făcut demersuri către Camera Federativă a Sindicatelor Medicilor și mai departe spre Minister, pentru ca și medicii cu același grad profesional de doctor în medicină, dar care nu sunt în sistemul de stat, să primească din partea Casei de Asigurări această recunoaștere de 15%. De asemenea, am mai făcut demersuri pentru că fiecare medic din secțiile în care lucrează primește un spor de condiții deosebite de lucru, spor care variază de la 15%. Iar acest spor de condiții deosebite rămâne calculat în continuare la salariul din 2007, din cel trecut, deoarece în legea prevăzută acum în această ordonanță de urgență, aceste sporuri de periclitate nu au fost prevăzute. Liderul SINMED susține că sindicatele medicilor au mai făcut demersuri și pentru înlăturarea altor inechități salariale. Fiecare medic care lucrează în spital primește un spor pentru condiții deosebite de lucru, spor care variază de la 15% la 100%, spor care rămâne însă la nivelul anului 2007, ordonanța de guvern neavând prevederi de majorare a unui asemenea drept salarial. Urmând ca din ianuarie avem promisiuni să se reia toate aceste discuții, astfel încât și sporurile care sunt pe secții pentru fiecare medic și implicit pentru tot personalul care lucrează în secții să fie adus la valoarea salariului de bază din anul 2016. Asistenții medicali și personalul TESA nu beneficiază de modificarea salariului pentru timpul lucrat în gărzi, ei fiind remunerați pentru munca prestată potrivit fișei postului. Urmează ca din 2017 sindicatele din care fac parte asistenții medicali și personalul TESA să negocieze aplicarea acestei ordonanțe și pentru această categorie de personal, pentru că sistemul sanitar nu poate funcționa în mod normal fără asistenți și personal TESA. Fondurile de 100 de milioane de lei necesare aplicării prevederilor ordonanței de majorare a gărzilor urmează a proveni din administrarea eficientă a resurselor deja existente în sistemul sanitar, printr-un control mai strict al cheltuielilor și prin măsuri de reducere a risipei din sistem. Aceste economii au început deja să se realizeze odată cu introducerea cardului de sănătate, prin care s-a înlăturat posibilitatea jonglării cu serviciile medicale, sistemul electronic, înlăturând orice posibilitate de fraudare a acestuia.